Salutări tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft în care vom juca pe Live SG, mă rog, LBSG. Vom juca Spliff. Nu știu sigur, dar cred că merg la lopată. Chiar îmi place mai mult la lopată, ce mai mult îmi place. Tot nu știu cum pot să iau TNT-uri. Deci chiar nu știu cum. You're now in Arena 5. Ok, bun. Am cu pixel art. Mario, am mai jucat pe ea. Îmi place. Deci nu pot să zic că nu-mi place. Ok, jocul soră mea, mă rog. Așa. Elico RK. Why not RK? Asta e întrebarea. Mai vine unul stil la face. Oh, mai vin doi. Fuck. Hai. Ok. O să mergem pe toate arenele. Dacă îmi luam hack acum, îi făceam pe toți de aici. Bă, da. Fail hub. Oh, fuck. Hub. Hai. Lobby, mă rog. Mergem pe pizza acum. Încerc să nu fie toate jocurile așa cum a fost primul. Toate rundele, mă rog. Pe cake nu prea aș vrea să merg. Că hai, doamne. Durează mult cake-ul. Oare mai merge la lopată? Mă scuzați, dar sunt cam răcit. Ok, hai să intrăm. Hai, ok. Tot Super Mario. Go to the shovel. Oare mă lasă până în lobby? Nu știu dacă ne lasă... e posibil, nu știu. Sau posibil, nu știu sigur. Mă rog, runda asta încercăm să o câștigăm. What the fuck, sunt obișnuit cu serverul. Go to the shovel. Nu mai contează acum. Eu sar pe tip. How are you? Mă rog. Eu dracu. Mori. Pace! Peace! Am câștigat! Este... Sau mai este unul? Bă! What the fuck? Am câștigat! Și cum? N-am? Bă, cum fac cartofii? How can I have potatoes and TNT? Hai să vedem. Pot să dau în ei. Șmecher. Mă rog, nu. Help. Hai să vedem. Changes se requiere să pară. Help 2. Help 3. Help 4. Ok. Oh my god. Ok. Mai jucăm o tură. Hai, la cake să fie ceva mai lung. Greu să ajungi până jos. Ok. În 17 secunde începem. Deci știu că dacă sparg ăsta îmi dă team. Stai să vedem. Team. Oh my god. Dacă ce team? Da, pe dracu. Ăștia nici n-au chat activat. Da, asta nu place la ăsta. Nausia. Vai, da, ce frumos. Mi-a dat nausia. LOL. Ce nașpa. Ok. Hai să urcăm înapoi sus. Mă disperă lagul de pe ăsta.
Hai să arcăm înapoi sus. Really? Iau asta de jump. Ok, bun. Poc. Praf. Oh, sărim pe el. Hai să sărim pe el. Hai să sărim pe el. Să batem cu el. A trecut peste... A trecut peste bloc, ați văzut? Prin bloc, mă rog, nu știu cum. Peste bloc. A mers în el și nu s-a întâmplat nimic. Am picat. Hai că te dau la pământ, fraiere. Ca asta încerc. Mai este un strat sau... Nici mai mi-e să mai este, da. Hai. Fac, am picat eu. Hai, pică și tu. Hai, pică. Hai mă, care pică? Hai că dau sub tine până pici. Să mă arăt mă. Hai, pică. Hai, nu pici. Uite că ai picat. Hai jos. Hai jos cu tine. Ia pică, hai, pa! A picat? Nu. Uite. Abia văd ceva, fac. Să mor eu de văd ceva. Uite acolo. Așa. LOL, nu văd. Nu cred! Rage. Ok. Oh my god. Bă, trebuia să mă duc eu după praful ăla. Deci nu cred, oameni buni. Fuck my life, nu mai joc split viața întreagă. Ok, și cam acesta a fost acest episod, da. Și cam și cam atât a fost cu acest episod. Nervos, nu mai joc Spliff. Sunt Extreme Gamer, like, subscribe și share și noi ne revedem.